Bine ați venit la Teatrul Național Satiricus Ionuca Caragiale. Astăzi se începe ediția 5-a a Festivalului Internațional de Teatru, Festis, un festival care l-am lansat cu 10 ani în urmă. Când a apărut această idee, ziceam că trebuie susținuți dramaturgii noștri, fiindcă ei sunt puțini și sunt foarte puțin montați în teatrele noastre din Republica Moldova. Rezistăm prin teatru. Noi, civilizația tuturor timpurilor, a rezistat prin cultură. De aceea cred eu că și acum, în această perioadă, noi vom rezista și rezistăm prin teatru, prin cultură. Și vreau să le mulțumesc tuturor celor care se implică, tuturor partenerilor, domniilor voastre, excelență, pentru susținerea culturii, care are nevoie de susținere și are ce arăta. Sunt 9 locații în care vor avea loc spectacole de teatru. E un festival deschis participării tuturor celor care iubesc și teatru și cartea într-un ceas bun. Așadar, începe Festis cu primul spectacol, Parlamentul sau Comisie de Anchetă, un spectacol a unui dramaturg contemporan român, Mirel Taloș, Vizionare plăcută. Eminentului creator de artă Sandu Grecu, arhitectul festivalului Nepereche, rezistăm prin teatru.